rебята! Astăzi noi facem распаковка. Acest colet este de 6 kg și 300 de grame. Nu e atât de greu ca data trecută. Să începem. Vreau să încep cu fitnea. Mulți zic că eu sunt debilă că ne-am comandat asta. Este așa ustensilă pentru depozitarea săpunului, dar nu e obișnuită, pentru că e deosebită. Logic, da? Pațani, caroce, aici ați turnat apă și ați turnat și săpun. Undeva 1 la 1, așa cât cantitate de apă, atâta cantitate și de săpun. Și ați închis, așa frumușel. Și când apăsați, deci e spumă. Pațani, asta e crută, tipa apeși și e spumă. Bля, eu mă duc să încerc. Pațani, așa s-a permit până la urmă că am pus foarte puțin săpun, undeva până aici, pentru că la mine săpunul are o consistență o leacă mai antonimul la lichidă și momentul adevărului. Vedeți, pațani! Uitați-vă! Просто și-ți speri mâinile. Ia в шоке! Просто uitați-vă și spumă прикольно. Și asta... mă bălbăi. Asta nu destul că te ajută la economii, dar asta încă e crută. Просто uitați-vă. Uitați-vă. Gata, все. Wow! Am băut. Asta e главная покупка. Cred că merită spot închet. Am glumit. Ce glumeață sunt. Aici avem un set din 2 inele. A costat 2 euro. E destul de drăguț, cred eu. Și aici încă un set de 1 euro, 10 inele. Merg mărimi diferite, așa că ați nemeriți. Un pieptine de 2 euro. Blin, normal. Nu l-am încercat, nici n-am să-l încerc pentru că nu e al meu. Aici este un fluturaș, pațani. Aici avem un eyelash curler. El a costat 1 euro și e destul de clasă, merită. Nu l-am încercat iarăși, dar e clasă. Și aici avem o pijamă cu elefant. Clasă. Îmi pomina. Băieți, aici avem șfetică. Băieți și fete. Aici avem o rochie, așa print, foarte ciotchi. Și iarăși un eyelash curler. Trebuie să vă arăt că este o leacă diferit. Așa, așa vine set cu 1, 2, 3, 4, cu 5 figniuri de aici care se schimbă tipa. Pentru că ele sunt leve și se rup. Короче, mi-am comandat 20 de astea preschimbabile care se schimbă pentru eyelash curler, pentru că eu eyelash... Aici este o bluză cu așa print, care e albă, prostă, simplă. Merge top, mă ting, nu ți minte. Dar e clasă. Și materialul pare a fi bunișor. Pațani, aici mai avem o curau foarte clasă, niște husă, niște accesorii și o maică. Nu știu ce om sănătos face asta. Următoarea. 3 huse. Avem o husă de asta așa clasă. Cu asta mai avem așa o husă clasă. Și ultima husă. Tot clasă. Nu s-a terminat, короче, vocabularul, pațani. Grăiți voi. Aici avem un set de pijamale cu o pereche de șortiși cu așa print, florișele. Mai departe, am zis-o.
Tax. Aici din nou un set de lingerie pe care nu o să vă-l arăt. Iarăși un set de lingerie pe care nu o să vă-l arăt. Dar ce? Nu m-a întrebat de ce. Și la fel. Asta merge cu florișele clasne. Și asta cu inimioare. Eu tot, кстати, mi-am luat cu inimioare. Dar n-a să vă arăt. Pot să vă arăt prost așa. Și fel de распаковка faci. Ce arăt, ce n-arăt, n-arăt. Dar până nu e în eu, brat. Și Eu la om trebuie să dau produsul așa cum eu l-am primit. arăt, Că dacă să mă cotroboiesc pe întrânsele, îți dau microbi. Dar nu, i-am spălat mâinile. He, patan, căroci. Am glumit. Brat. Adaug. Uite. Îmbucșită-te înăuntru, da și. Of, pațani. Asta e ceva care pot să vă arăt. E și fignia care se desface. Se pune pe păreți. Ia, șochi, все, îmi dau comandă și eu de asta. Acum mă trimite mama mea de acasă. Mama, mămica, cum grăiești tu, Daniela? Aceeași hostă, doar că pe model de telefon Galaxy A53 5G. Hostă merge foarte clasă ea, e pe Galaxy A22 4G. Accesoriu pentru păr, un bantic, care ți-o pui aici și ai bantic. Set din 100 de bucăți, mi se pare, sau 150, așa, undeva pe aici, de forme pentru alungirea unghiilor. Așa că padrujele care alungeți unghiile pe șaini sunt și așa inovații. Și aici avem o pereche de caroci bikeri, așa scurți, clasni. Și gata. Cam atât a fost pentru astăzi. Acest obzor s-a primit puțin mai scurt. Consider că o mare parte a videoclipului a luat obzorul meu la acest minunat săpun. Acest minunat... Cum mai zici, băi, ziceți-mi? Короче, pentru fignușca asta care o apiși și ies spumă. Ia. Cam atât. Vă mulțumesc pentru atenție. Cu voi a fost dx.a. Все, пацаны, давай.